I-am dat timpul înapoi să privim atent creștină. În urmă cu 2000 de ani, Iisus a crucificat pentru tine. Pentru vina ta și a mea, a purtat el crucea grea și a răbdat, crucificat el, cel fără de păcat. A făcut amul curat. Nu-i așa că este greu când o trată cu domnește? Când sora de lângă tine parcă străină ți este? Când copilul cel crești, vorba înapoi ți-o întoarce, iar cei din casa ta încă tine nu o face? Când prietenii din jur au uitat de mult de tine, neamul, din neamul tău te-a poliție străină de veșnicie, totul e de înțeles. Tu te rogi și neîncetat luptă la nivelul minții te-a pasă neprumat. Biblia ne relatează că așa ceva a fost, este și chiar va urma, totul se va împlini. Așa spune cartea sa. Te tot plângi că tu ești singur și că ești de neînțeles și că în valurile vieții numai tu adesea treci. Încercări vin fără urmă, mișcă într-una barca ta. Lasă-l pe Iisus de acum, lasă-i cârma în mâna sa. A plătit El pentru noi, El preasfânt venind la noi, a eliberat de acum păcatul cel din străbună. Mâinile sale întinse, mâini sfinte de Dumnezeu, a spălat pe veșnicie păcatul tău și al meu. Și din coasta Lui, ur sânge sfânt, apoi și apă, a format biserica Lui preasfântă și curată. Eu și tu, a noastră bine, am făcut o loc pe noi. Păcatul nostru a luat, spinii greu l-au apăsat. Bicele ce le-au primit eu și tu, noi l-am lovit. Noi am dat blestemul greu Fiului Lui Dumnezeu. Spală-ne în sânge sfânt, Dumnezeul meu preasfânt. Sfințește-ați oaza ta pentru a sta la cina ta. Învrednicește-ne pe toți ce suntem pe această cale. Revarsă Tată Sfânt din cer, este astăzi, nu-l iertare. Pe cărarea mântuirii munții znaiți, urcușul greu, dar frumos va fi la urmă când vom fi cu Dumnezeu. Pe cărarea mântuirii vânturi vin, norii se încină. Doamne, mulți pornesc la luptă și puțin, Doamne, vin. Pe cărarea mântuirii ușa-i strântă, dar te învață doar cu capul aplecat. Frate, tu poți să ai viață. Pe cărarea mântuirii noi urcăm, Doamne, mereu, nu putem pe forța noastră. Ai milă, ne este greu, tu ne urci în carul tău, carul violinței tale. Doamne, Tată, fii slăvit și numele tău mare, vom trece de orice zid. Amin.